Dacă pleci, ușa nu mai închide. Sper să treci, poate mâine pe aici. Te petrec și mă uit la tine, parcă pierzi ceva din mine. Zău, îmi e greu. Poate dacă ploaia s-ar opri și din cer nu să mai cadă lacrimi, stelele ar răsări, tu ai venit. Supărat sunt, Doamne, iar stau în cârciumă să-mi înnec amarul, beau și te aștept până la zi. Plouă încet, încet, plouă și-mi este dor de ochii tăi, să mor, mi-e dor. Te petrec să te întorci din nou la mine. Ochii tăi și de ochii tăi mi-e dor. Poza ta din setă nu scot, nu mă uit la ea, nu poză, îmi e greu.